O să aflăm mai multe despre acele puncte albe care adesea sunt confundate cu coșurile. Milia, acele puncte mici de grăsime, galbene sau albe, care își fac apariția uneori pe față, reprezintă niște chisturi care conțin o acumulare de celule moarte în combinație cu o proteină a pielii, numită keratină. Cel mai afectat de obicei este zona nasului, obrajii și în jurul ochilor. Nu provoacă careva senzații dureroase sau inflamatorii, dar deoarece sunt amplasate în zona feței, provoacă un disconfort estetic. Oricine este predispus la milia, indiferent de tipul de piele sau de vârstă. Chiar și nou-născuții se confruntă cu această problemă, cauza fiind necunoscută. La nou-născuți nu intervenim pentru tratament, doar monitorizăm, deoarece de obicei regresează de sine stătător. Intervenția medicilor este necesară doar în cazul adulților. Punctele de grăsime apar preponderent în jurul ochilor și al pomeților. Cauzele principale sunt expunerea îndelungată la soare, utilizarea cremelor cu steroizi, îmbătrânirea firească sau folosirea unor produse cosmetice care blochează porii. Acum este foarte la modă să utilizeze uleiurile. Aceste uleiuri de obicei sunt produse comedogenice, da, care cauzează obstrucția orificiului extern a glandelor sebacee și sudoripare, respectiv prin utilizarea de uleiuri și creme grase nepotrivite tipului de ten, se blochează excreția acestor glande, respectiv apar, iată, aceste elemente. Tratamentul constă în utilizarea unor loțiuni tonice sau creme care au în componență vitamina A. Însă atunci când chisturile sunt poziționate adânc în țesutul cutanat, se recurge deja la proceduri cosmetologice speciale. De bază pentru înlăturarea lor este decaparea. Asta include un procedeu simplu cu utilizarea unui ac steril pentru a evacua conținutul chistului. Altă metodă este crioterapia cu azot lichid, diatermia sau mai nou tratamentele cu laser. Dacă vă confruntați frecvent cu punctele albe de grăsime, trebuie să schimbați rutina de îngrijire a pielii și, nu în ultimul rând, asigurați-vă că adoptați o alimentație sănătoasă și echilibrată, bogată în vitamine și minerale.